pală! Deschidem ușa! E! Cosmin! Freacă, îl sturiește! Așa-i că... Vrei să o frești tu? O frecam amândoi! Hai! Bă, da, mă, să stăm la toată lumea! Uite acolo focul! Și lemnele, dă-mi foc! Acolo trebuia să facem noi focul! Uite o priveliște minunată! Uite o scară! Cafea! Cine? Uite pe Sorinuța! Prima fundul la Sorinuța, din greșeală. Uite pe Anda cum ține chestia aia în mână. Și așa. Auzi? Și acum, așa. Aia. Da. Uite-i pe Sorina! Bine. Uite soarele! Uite o găleată! Uite ușa care ne închide nas! Uite mesele fără... fete de mese! Uite pe Blonda cum mese, că se uită la mine așa că-i bă... Tu iar ai băut! Nu iară, eu sunt copil cu minte! Uite chiloții lui Cosmin! Și fundul! Uite pe Cosmin cu... Ce culoare au? Ce-s cu petele alea? Ce pete? De maro! Uite pe Bogdan cum e un copil conștiincios și ne face curățenie. Hai pe dracu, că nu găsești să brișca. Caută brișca, face curățenie. Uite acolo, cum ne spălăm noi vasele. Uite, vezi? Încărată-te cu noi. Uite pe Sorina. Dă-te, Anda, nu pe tine, nu, hai și pe Anda. Uite, stai la poză, uite și celelalte vase, care nu știu ce, ăla e bine. Ăla e bine. Și acolo nu știu ce. Uite păpușii mei acolo. Uite chestia aia care îmi dă în ochi imediat. Dar nu-mi dă în ochi. Uite pe Blonda. Și uite vasele murdare, că suntem copii nesimțiți. Lasă-mă, ne facem de mâncare, nu cred. Eu filmez. Da. Ce? Nu, nici nu. Și melodia asta îmi place. Cum dați din cap. Hai dați din cap amândoi. Te-a luat popa. De ajuns. Coregrafia lui a luat copia. Pam. Uite pe Anda cum mănâncă, că cade din ăla, dă ui, ce-i place. Așa. Mie nu degeaba n-am făcut. Mâncare! Lasă-mă! Alex! Uite cum țipă la mine, vezi? Nu. Pelu. Ce te-ai făcut de... Nu contează. Anda! Din America. Ce să mai filmezi? Hai să mai filmăm ceva. Uite și pe Sorina cum mănâncă. Meră, am și înjurat. Și eu și Cosmin. Cosmine, luăm bătaie. Uite pe Cosmin care se întreabă ce supărare. Care îl doare stomacul. Îi doare stomacul, i-am filmat nasul. Opa! Te emoționași! Ăla e a meu! Să se știe! Ce ai a tău, mă? Este mare. Nu zi asta! La găina au fost. La găina au fost! Nu l-am avut! La Împoița l-am avut! Îi place, mă, că e a meu, ține de cald! Da. Stai, să te simte și mai aproape. Ce drăguț! Câte plășiară de... Anda! Foarte tare. Uite pe băieții cu minciuși, pe fire, mama! Uite, mă, fac curat, oameni. America! Eu pun totul la treabă că nu-ți găsește briceagul. Eu? Mă lasă, aparatul. Cosmine, te strigă! Da. Nu te să-l ajut! La ce? Nu știu. La face pare că n-am făcut. Mimițete! Hai, eu sunt pătron. De ce? Sunt pătron. Împătrăm asta. Punem uia și camera. Nu se vede nimica. Deci, încheiem. Pune acolo pe păr. Stai, Anda! Hai să încheiem!